Mântuitorul ce-a făcut când i-a adus pe fiica lui Iair sau așa? Zice, trebuie să faci și tu la fel. Bine, fiule, zice. Și atunci s-a rugat, o binecuvântat-o și a înviat copilul femeii. Femeia, când a văzut copilul viu în brațele ei, de bucurie a căzut și a murit. Și când a văzut Sfântul, se întoarce la diacon și acum ce trebuie să facem? Părinte, știi mai bine, nu poți lăsa copilul fără mamă. Și bine atunci. Și s-a rugat și a înviat-o din nou pe mamă. Și-a luat copilul și bucurie mare, vă dați seama. Iată, dragii mei, că ne vedem iarăși. În pădure, într-un loc minunat. O atmosferă de toamnă. Știu că deja în România o nins, dar la noi încă avem toamnă lungă, frumoasă. Uitați așa, o atmosferă plăcută, liniștită, destul de caldă, ca să spunem pentru timpul ăsta, dar în primul rând foarte odihnitoare. Mă uit așa, pădurea, cât de liniștită, copaci bătrâni, chiar și aici este unul, adică care o trecut și o prins multe lucruri în atusul ăsta. Deci mă gândesc uneori la câte un copac de ăsta, câte furtuni au prins, câte, știu eu, zăpezi, ploi, de toate. Și ei o sta liniștiți, o crescut frumos. Și o fi brădăcinile adânc în pământ să ajungă la sursa de apă necesară, mai ales vara când nu plouă, ca să poată trăi. La fel și noi. Trebuie să ne înfingem adânc rădăcinile unde? Vezi ca el în pământ, în smerenie, ca să ne hrănim din smerenie. Că smerenia, prin smerenie, ne apropiem de Dumnezeu. Că și Dumnezeu, ca Dumnezeu s-o coborât și s-o smerit aici pe pământ între noi, o răbdat toate de la noi. Și tot vorbind despre smerenie, vreau să vă vorbesc despre un sfânt minunat, un sfânt al smerenii și al simplității. Sfântul Ierarh Spiridon. Uitați, Sfântulețul aici, o iconiță cu el. Vedeți, ce are el pe cap? O mitră, dar uitați-vă ce mitră, da? Deci o mitră împletită din ce? Din papură. Așa purta el. Sau ceva asemănător. Uitați cum sunt astea din lână, ceva simplu. El așa purta. El niciodată nu a fost văzut cu veșminte de alea bogate. Așa era el. Că nu existau și la timpul ăla ierarhi care mai împodobiți. Dar el era un sfânt a simplității. S-a născut la 288, parcă așa ceva, să nu greșesc. 268. La 268 s-a născut, undeva în Cipru, aproape de o cetate Trimitunda, într-un sătuc acolo. Și acolo a crescut el. Ce meserie avea? Păstor de oi. Da, păștea oile. Dar era foarte credincios. A venit timp, a crescut cum trebuie, s-a căsătorit și a avut o fiică, Irina, care a fost crescută la fel de frumos, în simplitate, în feciorie, deci a crescut așa. Dar așa a rânduit Dumnezeu, la scurt timp, în jur de 20 de ani, când era fecioară, era așa, nu se căsătorise, până în 20 de ani avea, să plece din lumea asta. I-a murit și soția lui. Și a rămas văduv, Sfântul Spiridon. S-a ocupat de, cum am spus, de păstorirea oilor, dar întâi, de fapt, îi murise soția lui și o parte din viață și-a crescut singur fiica. Și după ce a murit fiica lui, deci el era, cum se zice, cu viață sfântă, să spunem așa. Se spune că o văduvă care
știind, cunoscându-l pe fiica lui, că era din credere, era așa o viață, avea un odor din aur, păstrat a moștenirii și zice, pentru timpuri grele, la bătrânețe, poate am nevoie de el. Și l-a încredințat lui Irina, fiica Sfântului Spiridon. Ei, murind Irina, Sfântul nu știa nimic de odorul ăsta. Au venit bătrâna și plângea, zice, a murit și unde e odorul meu? Și-a căutat Sfântul peste tot și nu l-a găsit. Și atunci ce-a făcut? S-a dus la mormântul Irinei și a strigat, Irina, fiica mea, te rog să-mi spui unde este odorul bătrânii acesteia care ți l-a încredințat. Și atunci au vorbit și au spus, în cutare loc, sub piciorul patului, un locușor acolo, i l-am ascuns acolo. Și atunci el a spus, să dormi, fiica mea, înapoi, până la te va deștepta Hristos, la a doua venire. S-au minunat toți de credința Sfântului Spiridon. Și așa s-au dus și au găsit odorul bătrânii. Având viață sfântă, a fost, după ce a murit soția, a murit fiica, ce a făcut? S-a călugărit. Și la scurt timp, trecând prin călugării, prin asta, pentru viața lui virtuoasă, l-a hirotonit preot, diacon, preot și după aceea episcop al Trimitundei. Că avea viață sfântă, toți vedeau că face minuni. Dar el nu a renunțat la meseria lui, care? Păstor. Era episcop și el încă îngrijea, avea oi, avea capri, trăia din venitul ăsta. Muncea cu mâinile lui, se îngrija de ele. Păstorea și turma, dar se îngrija și de asta. Era, cum se zice, vrea ca Sfântul Apostol Pavel, să nu îngreuieze pe nimeni, să trăiască din osteneala mâinilor lui. Și multe minuni sunt la Sfânt. Sper să reușesc să vă spun o parte din ele ce mi-amintesc. Dacă tot am vorbit cum era el păstor, zice că odată, că mai făcea și, cum se zice, vineau care mai cumpărau capri, oi de la el, cum avea. Și odată având și capri și oi, ce-o zis, să vândă caprile. Și 100 de capri. Și a venit un negustor, zice, uite, îți dau atâta piele, bun, zice, uite, pune bani, acolo nici nu i-a numărat Sfântul, și du-te, ia câte capri ai plătit. Și s-a dus ăsta și a luat 100 de capri, dar el văzut că Sfântul nu numără banii, i-a plătit doar 99. 100 au băgat banii înapoi în buzunar. Și eu spun, și ți-am pus bani pentru 100. Bun, ia pentru cât ți-ai pus. Ei, o lua 99 de capri, când s-o iai pe 100, să-ți bătea aia, fugea înapoi în ocol, o luat-o, din nu știu câte ori, la urmă o pus-o pe umeri, îl înțăpa cu coarnele, să-ți bătea. Sfântul văzând zice, ceva vrea să ne spui capra asta, nu cumva nu-i plătită? Și atunci când și-o dat seama ăla că Sfântul cunoaște, și-o cerut iertare și-o spus, iartă-mă că uite m-am lăcomit și nu ți-am plătit-o. Și în momentul în care i-o plătit și capra aceea, dintr-o dată capra a venit după el fără să o mai lege sau ceva, după cel care o cumpărase și alerga înaintea lui cumva la celelalte capri. Deci lucra Dumnezeu întotdeauna și îl păzea ca să nu fie nedreptățit. Altădată, și într-o noapte au venit doi hoți și ce-o zis, ia să-i furii din capri, din noi, din ce mai avea el acolo. Și bineînțeles cum a intrat în ocol, o putere nevăzută i-a prins și i-a legat cu mâinile la spate și a rămas înțepeniți toată noaptea în ocol, acolo, între oi, între capri. Și dimineața când vine Sfântul, îi găsește acolo. Și a început îi să roage de iertare, cu uite că a venit să furi și s-a uitat Sfântul și întâi i-a mustra cu blândețe, măi, nu-i bine să trăiți din furat, ia și munciți cu tare, dar zice, uite, ca să nu spuneți că vă nedreptățesc, că v-ați ostenit toată noaptea așa sprivegheat aici, uite, vă dau câte un berbec așa. Deci în loc să-i pedepsească, le-o dat și câte un dar. Și văzând de bunătatea Sfântului, după aceea s-a îndreptat, nu s-a mai ocupat cu furatul. Deci avea multă blândețe Sfântul, dar și multă dragoste. Și multă smerenie, după cum am spus. El a participat și la sinodul de la Niceea, împotriva lui Arie. Și spune, când a fost împăratul Constantin cel Mare, la timpul ceala, când a adunat sinodul, a spus să fie episcop din toată lumea. Și a venit și Sfântul Spiridon, cu diaconul lui. Avea un diacon, zice, Trifilie, foarte smerit și el așa, adică
ascultător, așa, vedea sfințenia Sfântului și o pleca și cu mijloacele de transport care era atunci, cu o trăsură. Și avea un cal negru și unul alb. Și o pleca și ei spre Sinod. Vă dați seama, zile, nopți, ca să mergi, deci era de mers, nu așa, ca să ajungi la Constantinopol. Și zice arienii, știindu-l cu viață sfântă, ce o zis? Măi, dacă ajunge ăsta, sigur ceva să face vreo minune. Hai să-l oprim. Și noaptea, când o oprit ei la un han unde se rămâi o noapte, s-o dus în graj de unde erau băgați cai și le-o tăia capetele la cai. Și când dimineața se duce diaconul Trifilii ca să ia cai să înhame, vine la Sfânt, Sfinte, ci capetele tăiate la cai, morți amândoi. Lasă, măi, zice. O binecuvânta Sfântul spre graj, zice, du-te, pune capetele la loc. S-a dus ăsta prin întuneric dimineață, cum era acolo, văzut, o lua capul, l-a pus din greșeală, a pus capul de la calul alb la calul negru și cel de la calul negru la calul alb și a înviat caie. Când i-a scos din graj, zice, auleu, Sfinte, zice, uite ce am făcut, ce ai făcut? Zice, am pus capul alb la cel negru, zice, las că așa o rânduit Dumnezeu ca să vadă ajutorul și minunea lui. Și o plecat spre Sinod. Când au văzut arianii, vă dați seama, cei care tocmai ei tăiese capul la cai, acum erau calul alb la cealaltă, capurile așa și înviați, eu la frica, spaima, zice, vă leu ce minuni. Și au ajuns la Sinod. Acolo arienii erau și ei destul de mulți și aveau un filozof, că permitea împăratul și chiar dacă își aduceau oameni capabili, în afara de episcop care erau acolo, să fie filozof sau de ăștia. Și era un filozof păgân, dar care, foarte așa plătit de arieni, era bun de gură și foarte capabil. Nu-i stătea nimeni în cuvinte în față. Și n-avea nimici putere să-l contrazică. Și atunci Sfântul Spiridon s-a ridicat să vorbească el. Și Cilanț episcopul știa simplu, fără carte, fără nimic, nu teologie, nu nimic. Era simplu. Deci el mergea totul prin credință. Și a zis, Sfinte Părinte, zice, cum să vorbești? Nu vezi câtă carte are ăsta, cum îmi meșteșugește cuvintele, ce faci, ce să spui tu? Și las că are grijă Dumnezeu. Și s-a ridicat și a spus doar câteva cuvinte simple. O filozofie, fii atent la mine aici. Și eu spus de Sfânta Treimii, de așa, că vezi că arienii erau, nu credeau că Dumnezeu este și Dumnezeu și om. Și eu spus el câteva cuvinte și o că știu că nu poți să te încredințezi din cuvinte, dar ia aminte la mine. Și-a luat o cărămidă în mână Sfântul Spiridon și-a ridicat-o în sus. Zice, prin aceasta să te încredințezi că ceea ce spune e adevărat, de Sfânta Treime. Și când o strâns cărămida în mână, zice, în stânga, și cu dreapta o binecuvântat, o făcut cruce asupra ei, s-a ridicat foc în sus spre cer din cărămidă, apa o curs jos și pământul a rămas în mână. Și o că asta e Sfânta Treime. Și atunci filozoful a rămas înmărmurit, zice, nu a mai putut vorbi, mult timp s-a uitat la lucrul ăsta și după aceea s-a întors spre ceilalți, spre arieni și o că atâta timp cât era vorba de cuvinte, biruiam. Dacă nu a intervenit minunea, zice, nu mai pot nimic. Și zice, și voi dacă v-ați luminat și vă dați seama de minunea bătrânului acestea, zice, și vă întoarceți și voi. Eu mă duc la credința drept măritoare, cum se spune, cu Sfântul Spiridon. Și-o trecut de partea lor, i-o lăsat pe arieni. Și s-au rușinat arienii prin minunea asta. Vedeți? Om simplu, dar cum a lucrat minunea prin el. Și bineînțeles, o câștigat drept credincioși și au fost biruiți arienii. Și multe minuni cu Sfântul Spiridon. Să încerc să mai amintesc ceva. Zice că acolo în cetatea lui au fost secetă mari, un an de zile nu a plouat și ajunsese foamete, mai ales oamenii săraci nu mai aveau nimica. Și era un bogătan negustor de ăsta, dar care avea mult și că văzând că-i secetă acolo, s-au dus cu nu știu câte corăbii și au adus grâu mult și au făcut hambari mari, dar încă nu vrea să-l vândă, ca să aștepta să ajungă foametea mai mare să poată dubla prețul. Și un sărac s-a dus la el și a zis că dăm și mie, când o fi să rodească țară, n-a dat Dumnezeu ploaie, îți dau dublu înapoi dăm. Nu, dacă n-aduci bani aici, nu-ți dau nimica. Și atunci a venit la Sfântul Spiridon, Sfinte, mor copiii de foame, ce să fac? Sfântul nu mai avea nici el nimic, dăduse totul de pomană, la săraci, la asta.
Zice, du-te, fiule, acasă, că viu este Dumnezeu, că mâine vei avea greu cât vei pofti și chiar bogatul cealaltă te va ruga să iei. Pleca săracul acasă gândindu-se că doar vrea Sfântul să-l mângâie. În noaptea aia s-a rugat Sfântul și-a dat o ploaie, nu numai așa, dar o plouat, cum se zice, câteva zile continuu, când afară cu alimenta pământul cu apă, o venit și apa mare și o lovit drept în ham, avea un hambar mare, bogato, cu grâu. Drept în el și l-a spart și-a luat apa grâu la vale. Și era pe ulița, cum se zice acolo, a cetețe, grâu curgea la vale și toți săracii au ieșit și adunau grâu. Și a ieșit și săracul ăsta și aduna și el cu ceva, să avea grâu de acolo. Și bogatul țipa și striga, ajutați-mă să nu rămân sărac, când a văzut că tot grâu îți ducea. Și când l-a văzut pe sărac, și-a dat seama că a fost pedeapsă pentru el că nu l-a ajutat. Și zic, ia cât vrei grâu de aici, ia cât ai nevoie pentru copii. Că și așa nu mai avea ce. Și uite, așa au mângâiat Sfântul prin rugăciunile lui și-a adus și ploaie ca să, pentru secet. Și abia tot Sfântul, zice, o ploua 3 zile, s-a rugat din nou și s-a liniștit ploaia cu rugăciunile lui. Și zice că bogatul ăsta, că chiar de-o plouat, o mai dura foamitea până recoltă, să pui, să crească, așa. Și al sărac o venit la Sfânt și l-a rugat, zice, uite, am fost la bogatul ceala, că bogatul ceala negustorind mai avea și alte hambare cu grâu. Ce am fost să-i cer grâu și nu vreau să-mi dea, zis că dacă nu-i aduc aur, nu-mi dă grâu. De unde să-i dau eu aur? Și atunci Sfântul, și că așteaptă un pic aici, s-a dus în grădină și a venit cu un bulgări de aur. Și poftim, du-te de la manet la bogat, ca să-ți dea grâu cât ai nevoie și atunci când îți va rodi țarina să-i duci cât vrea el înapoi și să iei amanetul să mi-l aduci înapoi. Și așa au făcut săracul. Și când s-a trecut anul ăla, au rodit țarina, i-au dat înapoi la bogat și au adus aurul, ci că hai, fiule, să-i dăm lui Dumnezeu cine o dat. Și s-a dus cu el în grădină și a văzut că bulgurul ăla de aur l-a pus jos și a făcut crucea asupra lui, l-a binecuvântat. Și din deodată a început să miște și s-a făcut șarpi și a intrat în pământ. Deci Sfântul binecuvântase un șarpi care s-a transformat în aur la atingerea mâinilor lui și l-a dat săracului. Cum lucra Dumnezeu pe mâinile lui? Multe minuni, multe și multe. Și ca să nu mai lungesc, o să mai spun doar una, că-s multe tare la Sfântul ăsta, deci un Sfânt minunat. Zice că împăratul, după împăratul Constantin cel Mare, următorul împărat, s-a îmbolnăvit foarte tare. Și avea o boală care nu se vindeca, deci era grav de tot, pe tot trupul lui așa. Și tot se ruga la Dumnezeu. Și într-o noapte au văzut în vedenii 2 călugări, unul mai în vârstă, unul mai tânăr, așa. Și a spus, o voce i-a spus, doar ei te pot vindeca. Și a văzut că unul din ei era episcop, simplu așa. Și atunci împăratul, când și-a revenit, a spus, trebuie să aflu cine sunt. Și-a trimis să vie la el toți episcopii. Au venit din zona Constantinopolului, niciunul nu era aceea. Au trimis mai departe, după aia din nou, din toată împărăția. Și bineînțeles au ajuns la Sfântul Spiridon. Măi, ne cheamă împăratul. Hai să mergem cu diaconul lui. Și zice, s-au dus acolo la împărat și când i-au văzut, când se intră la împărat, era o slugă, i-au alungat, plecați sărăntocilor de aici. S-au gândit că-s cerșători, așa era îmbrăcat Sfântul. Nici nu-și dădeau seama că e episcop. Și pe aia și-au dat seama că e episcop și-au cerut iertare și când i-au văzut împăratul pe episcop Spiridon și diaconul lui, i-au recunoscut. Și atunci au venit Sfântul la el, zice, el avea un vas micus, ceva cu un de lemn, simțit, totdeauna la piept. Și-a luat un pic din vasul ăla, l-a miruit pe împărat și s-a vindecat pe loc. Și atunci împăratul a vrut să-i dea ei bani, să-i dea toate. Zice, nu, împărate, mie nu-mi trebuie toate lucrurile astea. Și dacă vrei să faci ceva, zice, să ajuți bisericile, adică să nu mai plătească preoții impozite, să nu plătească la împărății lucrurile astea. Adică să fie lăsași în pace. Când înainte plăteau așa la împărăție, cum era fiecare, așa și bisericile, trebuia să dea ceva. Și de atunci împăratul a poruncit ca la biserici nimic să nu mai plătească statului, cum ar fi. Deci toate ce erau astea impozitele, adică nu mai aveau, au fost lăsați în pace preoții ca să slujească lui Dumnezeu.
Și zice, după aia o pleca Sfântul Spiridon acolo și o tras la o familie. O familie, să spunem așa, mai săracă. Cum era el obișnuit, nu se ducă la cei bogați sau nu știu ce. Și o rămas peste noapte acolo. Era un om credincios, dar și luase se căsătorise cu o familie, că dacă el era negustor, din altă zonă, care nici nu știa limba. Și avea un copilaj mic și-a murit copilașul ceala. Și femeia l-a luat în brațe și-a venit la Sfântul Spiridon, l-a pus la picioare și i-a arătat prin semne că nu înțelegea limba. Ajută-mă, copilașul meu, și plângea. Și el, săracul, nu vroia să facă ceva să-l slăvească lumea și zice la diaconului, ce să facem, trifile? Și părinte, știi mai bine, Mântuitorul ce-a făcut când i-a adus pe fiica lui Iair sau așa? Zice, trebuie să faci și tu la fel. Bine, fiule, zice. Și atunci s-a rugat, o binecuvântat-o și a înviat copilul femeii. Femeia, când a văzut copilul viu în brațele ei, de bucurie a căzut și a murit. Și când a văzut Sfântul, se întoarce la diacon și acum ce trebuie să facem? Părinte, știi mai bine, nu poți lăsa copilul fără mamă. Și bine atunci. Și s-a rugat și a înviat-o din nou pe mamă. Și a luat copilul și bucurie mare, vă dați seama, pentru familia aceea. Și pe aia s-a întors înapoi la insula lui, acolo la Trimitunda. Și peste 80 de ani, după ce a ajuns, a trecut de 80 de ani, i-a venit timpul și a plecat și el la Domnul. Cum se zice, încărcat de ani și cu viață sfântă. A fost îngropat acolo, după aceea, mai târziu, că au ajuns ceva saracinii, ceva prin partea aceea, au fost scoase moaștele și când l-au dezgropat, era trupul întreg și cu mireasmă. Și atunci l-au dus la Constantinopol. Ei, mai târziu, că și acolo, Constantinopolul cu războaiele, au ajuns în Serbia și din Serbia un grec bogat l-a adus în insula Corfu, în Cherp, era aici în Grecia, unde se află și acum moaștele lui întregi și face foarte multe minuni și se prăznuiește pe 12 decembrie. Toată insula prăznuiește atunci că e ocrotitorul insulei. Multe minuni s-au făcut acolo tot timpul și acum fac procesiuni, înconjoară insula acolo, foarte frumos. Adică îl cinstesc oamenii tot timpul, pentru cât de mare sunt, este milostiv, smerit și ocrotitor. Da, uitați, vă-l mai arăt o leacă pe Sfântulețul Spiridon, Sfântul Smereniei și al Dragostei. Să vă rugați lui că vă ajută întotdeauna. Să ne ajute Maica Domnului, că ea e legătura noastră cu cerul, și Sfântul Spiridon. Doamne ajută!